O profesoară nouă încearcă să predea lecții de psihologie unor copii. Ea intră în clasă spunând: "Cine crede că e prost să se ridice în picioare?" După câteva secunde, se ridică în picioare Bulă. Oarecum mirată, profesoara îl întreabă: "Tu, copile, de ce crezi că ești prost?" "Nu sunt prost, doamna, dar îmi pare rău să stați în picioare numai dumneavoastră." Într-o zi vine Bulă la școală cu ochii vineți. Ușor îngrijorată, profesoara îl întreabă: "Ce ai pățit, Bulă, de-ai ochii vineți?" "Păi, eram în autobuz și în fața mea era o femeie căreia intrase fusta în fund și am scos-o și uite că mi-a învinețit ochiul stâng." "Dar dreptul?" întreabă profesoara. "Păi, dacă am văzut că nu-i convine, i-am pus fusta la loc." Își petrece Bulă vacanța la Veri din Franța. Când să vină acasă, Bulă vroia să se urce în avion cu un pui de găină mic, galben și piuitor, ca să-l aducă drept cadou frățiorului său Bulișor. Este oprit însă de o stewardeză care îi spune cu o voce caldă și un zâmbet larg: "Domnule, nu este voie cu animale în avion." Încurcat, se întoarce Bulă în aeroport, se duce la WC, pune puișorul în chiloți și reușește. Urcă liber în avion. Locul lui era lângă o călugăriță tânără și frumoasă. După ce schimbă câteva vorbe cu aceasta, la un moment dat, Bula doarme. În timp ce visa, puișorul iese din chiloții lui, scoate capul prin șlițul pantalonilor și începe să piuie. Călugărița, speriată, a început să-l gâlție pe Bulă. "Scoală, domnule, scoală repede!" Buimac, Bulă tresări uitându-se în toate direcțiile. Ce, unde, ce s-a întâmplat?" "Domnule," îi răspunde călugărița, "nu am deloc experiență în problemele astea, dar am impresia că vi s-a spart un ou." Doamna profesoară îi întreabă pe elevi ce vor să devină când vor fi adulți. "Eu îmi doresc să mă fac medic," spune Gigel. "Bravo, frumos, Gigel! Tu, Ionele, ce ai vrea să te faci când o să fii mare?" "Eu visez să mă fac aviator, doamna profesoară." "Frumos, Ionele! Dar tu, Bulă?" "Eu visez să fiu miliardar ca tatăl meu," zice Bulă. "Tatăl tău este miliardar, Bulă?" întreabă profesoara surprinsă. "Nu, doamna, și el visează." Bulă ajunge la școală obosit și pune capul pe bancă. Când mai se adoarmă, vine profesoara. "Bulă, nu ți-e rușine? Dormi la ora mea?" "Adevărul este că nu prea reușesc să dorm, doamna. Dacă ați vorbi mai încet, aș putea." La școală, profesoara lui Bulă dă clasei drept temă o propoziție cu expresia "mama e numai una". Următoarea zi, profesoara îi întreabă pe elevi ce propoziții au făcut ei cu "mama e numai una". "Ionel, tu ce ai scris?" "Păi, când am fost bolnav, mama a stat tot timpul lângă mine. Mama e numai una." "Bravo! Dar tu, Georgele, ce ai scris?" "Când nu știam să fac un exercițiu la matematică, mama m-a ajutat. Mama e numai una." "Excelent!" În sfârșit a venit și rândul lui Bulă. "Și tu, Bulă, ce ai scris?" "Păi eu, când am ajuns ieri acasă, îmi era tare foame și am întrebat-o pe mama ce e de mâncare, iar ea mi-a zis că sunt 2 chiftele în frigider. Am deschis frigiderul și am strigat: 'Mama, e numai una!'" Prima zi de școală. Vrând să-și cunoască elevii mai bine, profesoara îi întreabă: "Vasilică, ce-i tatăl tău?" "Gunoier, doamna profesoară." "Nu se spune gunoier, Vasilică, ci lucrător la salubritate." "Dar tatăl tău, Petrică, cu ce se ocupă?" "Este gropar, doamna profesoară." "Nu se spune gropar, măi, Petrică, ci lucrător la pompe funebre." "Tu, Ioane, ia spune-ne, ce e tatăl tău?" "Cioban." "Nu, măi, Ioane, se spune îndrumător pastoral." "Dar tatăl tău, Bulă, ce meserie are?" "DJ la Mystic Club, doamna." "Cum adică, Bulă?" "Adică este clopotar la biserică." La împlinirea vârstei de 16 ani, mama lui Bulă consideră că acesta este suficient de mare și îi cere soțului ei să-i dea primele explicații în legătură cu viața sexuală.
Spune și tu cum este la pisici, la câini și la alte animale, îl sfătuiește ea pe bărbat. Zis și făcut. Îl cheamă taică-su pe Bulă deoparte și îl întreabă. Bulă, mai ții minte când am fost cu tine la țară? Da, tata. Și când am luat fetele Popii și le-am dus în hambar? Da, tata, mi-aduc aminte ca ieri. Și mai știi ce le-am făcut de au început să chicotească? Cum aș putea să uit așa ceva, tata? Ei bine, așa e și la câini, și la pisici, și la alte animale. Bulă, Ștrulă și Ițic, 3 frați nedezlipiți unul de altul, stăteau la cort. Într-o noapte se aude deodată un zgomot de afară. Bulă curajos spune: pasul meu e ușor ca al pisicii sălbatice. Iau privirea ageră ca a vulturului, frații mei albi să fie fără grijă, mă duc eu să văd ce se întâmplă. Iese din cort, liniște. Poc se aude de afară. Intră Bulă în cort cu un ochi vânăt. Niciun comentariu, niciun zgomot. După încă 10 minute se aude alt zgomot afară. Ștrulă se ridică și spune: pumnul meu zdrobește orice dușman. Frații mei să nu aibă teamă, mă duc eu să văd ce se întâmplă. Este liniște. Deodată, poc. Intră Ștrulă în cort cu un ochi învinețit. Liniște. Se așează. Se scurg alte 3 minute. Iarăși un zgomot. Ițic se ridică, își ia pistolul și spune: trag cu arma ca un duh al savanei și mă furișez ca o umbră a nopții. Frații mei să nu aibă teamă, mă duc să văd ce se întâmplă. Iese din cort. Liniște. Deodată, poc. Intră Ițic în cort cu un ochi învinețit. După o vreme, intră tatăl lor în cort și, văzându-i cu ochii negri, îi întreabă: ce ați făcut, mă? Iar ați călcat pe greblă?